Salutare, dragă, sunt Cătălin și bine ați venit la un nou episod din Minecraft. Acesta este al doilea episod pentru că primul nu mi-a ieșit și în sfârșit am găsit și acum să vin la episod. Deci eram nervos că nu găseam, deci aveam această episod. Deci mă îmbogățesc. Hai să-mi bag ce nu îmi trebuie în chesturi. Pam, pam. Ups. Upsi. Pam, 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 pam. Avem o tonă de lapis. Am găsit și eu lapisul, dar foarte greu. Am văzut, am trecut pe lângă niște culori și l-am văzut și m-am gândit să fac un videoclip. Exact aici, uite. Deci am o grămadă, nu l-am văzut, știi? 350 pe jumătate de stack. Pe jumătate de stack al mine. Pe jumătate, da. 35 de bucăți, uitați. Vezi? 35 de bucăți. Și mai am, poate o să-mi cumpăr enchanting, poate nu. Nu știu, mai mă gândesc. Da. Bun. 23.000 și mie ne-a trebuit doar 9.000. O să ne facem enchanting table. Bun. O să ne facem tot full, cred. Mai jos trebuie să mă duc. E mai jos. Cred sau nu știu. Cred că aici. Aici? Da, aici. Nu e aici. Nu, aici. Wow, mă disperă treaba asta. Cred că e sus. Warp. Ce warp o să enchant? Nu mă duc la enchant la warp. Îmi fac eu, uite aici. Uitați. 5.000 cu 2 din astea care se le cumpăr, adică 4.000 e 8.000 și dacă stați un pic să-mi calculez un pic, stați un pic, o să pun pe pat. Bun, am revenit și am calculat și o să ne mai rămână bani. Nu o să ne mai rămână bani. Ups! Am făcut o porcărie. Mai avem 9.000, aveam mai mult, am cumpărat 2.000 din greșeală. Cine vrea masă de enchant cu 400 de... cu 400... Ups! Hai să vedem. Ups! E în alfabetă și... Bun! Cine vrea de pe a mii? Să știți. Mergem acasă. Eu și-am cumpărat asta. Aici vreau să ne extindem. Am făcut altă gaură și am căzut și am stupat-o și acum sper din nou să nu cad. Mă sper că mă gândeam că cad cu totul și avem și diamantele la mine. Inteligente. Deci bun, ăsta din greșeală l-am cumpărat. Dacă nu vrea cineva să fie, o să-l dau cu 400. O să vină așa. Această masă o să vină în aer făcută, deci deci o să mergem cu coace. O să jucăm și pe Addicted, Skywars, de toate. Nu înțelegeți. Pam, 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 pam. Pam, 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 ups, pam, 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 pam,
Bun, pac, bun. Așa. Ce doamne. Vedeți ce stă la sus? O să spăr. Deci asta n-are mijloc, nu? 1, 2, 3, 4, 5, nu? 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6 și 7. Bun. Să fie pătrate, să nu greșim, să punem fix în mijloc. Așa. Nu știu, asta e mijloc. Mai avem 5 pac, și pac. Și eu cred că am 30, da, 30. Nivel, așa, fortune și pe asta așa rămânes. Bun. Trebuie să deschisem, vedeți ce zice? Nablet, cade într-un. Pana. Mă duc să mai duc cobblestone și n-am cred că mai avem lapis. Bă, da, mai avem 14. Da, mai avem doar 14 pentru că cealaltă l-am vândut. Ce-am vrut să fac? Am dat să-mi iau cobblestone de aici. Mi le-au pe tot. Mă duc să fac frumoase camera de enchanting table. Ok, o să facem ups, pac. O să revin când o să termin. Bun, am terminat aici, trebuie să mai facem doar acoperișul. Să facem slab-uri, să facem slab-uri, că nu are nimic. Dar cu atâta facem și noi mai puțin mai mare. Ok. Și să nu uitați să apăsați butonul de like și să dați un share și un subscribe ca să vadă toată lumea și să dați și pe Facebook ca să vadă prietenii voștri dacă vă uitați la mine. Pam, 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 ups. Jos. Masă de enchant. O să punem pe pickaxe, fortune. Nu știți că aici rău la mine. Fortune 3. Doar fortune 3. Bă, ce nasol. Fortune 3. Nu, uitați ce pune asta. Și pe asta, knockback. Oh, bun. Oh, și are nici 2. Dau lapis. Bun. Aici va fi camera de enchant. Ca să putem să intrăm să ne vedem. Bun, aici am făcut eu un tunel ca să mă duc direct la aceasta. Uitați ce se începe aici. Și iar mai merge asta. Deci, tot trebuie să mă întâlnesc aici. Tot în formă de speră. O torță de asta între. Bun, cam asta mă băgăm aici, că nu ne mai trebuie. Pac. Bă, ai simțit. Bun. Nimeni nu va trebui cauza. Mamă. Dar trebuie cobblestone. Poftim. Mâncați. Că mie nu mai trebuie. Ok, acesta a fost episodul de